Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la știrile TV Giurgiu, sunt Nicoleta Pană. Case puse în pericol de un autotren condus de un șofer turc în cartierul Rudari. După ce a părăsit șoseaua, tirul s-a împodmolit în nisip și s-a înclinat periculos, riscând să se restoarne peste casele oamenilor. Deși Inspectoratul pentru Situații de Urgență a rezolvat rapid situația, locuitorii din zonă sunt extrem de îngrijorați pentru siguranța lor și a caselor personale. Imagini de război parcă pe strada 1 decembrie 1918, zona Rudari. Poliție, pompieri, oameni îngrijorați. Un tir turcesc care tranzita zona a părăsit carosabilul, împodmolindu-se în nisipul din lateralele drumului, care este în reabilitare. La peste o oră de tentative nereușite ale șoferului turc ajutat de colegi de a redresa mașina, s-a apelat la Inspectoratul pentru Situații de Urgență. În scopul intervenției s-a adus o macara de mare tonaj pentru deblocarea traficului. Încerc cu greu să-mi stăpânesc teama și nervii, deoarece locuiesc exact unde este problema cu tirul. Vă dați seama că viața mea și locuința au fost puse în pericol. Toți locatarii din acest cartier sunt nu neliniștiți, este puțin spus. Sunt chiar disperați pentru că au copii mici care trebuie să meargă la școală, la grădiniță. S-au întâmplat de câteva ori cazuri în care era să-și piardă copiii viața. Lumea e disperată, casele ne cad, ni se crapă casele. Spune că e șosea națională sau internațională. Păi ce standare are asta de 3 metri până la șosea de depărtare de casă? Oamenii sunt bătrâni, nu au cu ce să-și repare casele, tirurile vin și cad pe noi. Protestele și nemulțumirile cetățenilor din cartierul Rudari, unde mașinile de mare tonaj rulează, provocându-le nemulțumiri, durează de mai mult timp. Locatarii străzii cer urgent autorităților să le rezolve problema. La numai câteva minute după intervenția pentru tirul turcesc, a venit rândul altuia să se afunde în nisip. Vrem să mâncăm sănătos, dar fără voia noastră suntem supuși unor practici nesănătoase. De pildă, producătorii de pui injectează produsele cu apă și diferite substanțe pentru a le prelungi termenul de valabilitate. Așa se face că mâncăm, dar nu știm ce. O veste bună vine din partea inspectorilor sanitar-veterinari care spun că puii din abatoarele din Giurgiu nu sunt injectați. Puii de țară arată și au cu totul alt gust față de cei pe care îi cumpărăm din magazin. Piața este invadată de carne și produse din pui. Specialiștii în domeniu spun că, dincolo de mitul hormonilor, cei crescuți în gospodării și hrăniți bio sunt mult mai sănătoși față de cei crescuți industrial. În comparație, puiul de țară la 3 săptămâni este încă foarte mic, în timp ce puii crescuți în abatori au ajuns deja la maturitate. Producătorii susțin că totul depinde de rasele din care fac parte. În abatoare ajung rasele selectate cu un ritm de creștere rapid. O modalitate prin care putem să ne dăm seama dacă puii sunt injectați este să ne uităm la aspectul lor. Nu întotdeauna puiul care arată frumos și are o greutate mare este sănătos și natural. De acest lucru sunt convinși și giurgiuvenii care nu sunt străini de astfel de cazuri și cu toții preferă să consume puiul de țară. Nu-l pot ocoli însă pe cel din magazine. Ce părere aveți despre injectarea cărnii de pui? O părere proastă, că e normal, e pentru sănătatea noastră. Cât de mult consumați carne de pui? Nu prea consum așa de mult, pentru că am părinți la țară, am bunici și mai iau de acolo, din astea naturale, crescute în curte. Carne de pui care se umple cu apă? Păi așa e românul, mereu. Consumați? Foarte mult. În afară de porc, carne de pui. Nu am o părere bună, normal. E periculos pentru organism, pentru sănătatea oamenilor. Cât de mult consumați? Păi mai mult carne de pui, că asta este mai ieftină. Vi s-a întâmplat vreodată să cumpărați o anumită cantitate și să ajungeți acasă, să constatați practic că nu aveți cantitatea pe care ați cumpărat-o? Păi da, dacă e congelat, de multe ori. Pulpele care le cumpărăm din hală, pui congelați de la market, toată este încărcată de gheață. O părere foarte proastă. În primul rând am cumpărat niște pulpe și n-am știut, am cumpărat 10 kg. Când am ajuns acasă, erau injectate cu apă, erau umflate, le-am lăsat la dezghețat, era plină de apă. Și bineînțeles, m-am dus înapoi, m-am dus la protecția consumatorilor și mi-a zis că așa, bineînțeles, nu acum, cu câteva luni. Și am lăsat acolo. M-am dus cu o pulpă, bineînțeles, să vadă. Nu e benefică, pentru care
un efect negativ asupra creșterii și dezvoltării unui copil. Copiii ajung să crească anormal. Cât de mult consumați carne de pui? Carne de pui consum, dar pentru mine nu mare efect are asupra adolescenților și copiilor mici. Producătorii decur la procesul de injectare cu apă și diferite substanțe pentru a prelungi termenul de valabilitate al produsului și pentru a mări greutatea. Pe etichetă trebuie menționat, pe lângă termenul de valabilitate, producătorul și conținutul de apă, dacă conține și în ce procent. Dacă la vecinii bulgari acest scandal este întoi, giurgiuvenii pot sta liniștiți, pentru că la abatoarele de pe raza județului Giurgiu nu s-au înregistrat astfel de probleme. Știm că controle tematice sau controle uzuale, în funcție de situație. Din inspecțiile efectuate de către inspectorii de SPSA Giurgiu, nu s-a raportat. Deci până acum nu mi s-a adus la conștiință că s-ar fi depistat pui injectați cu apă. Injectarea este permisă în Uniunea Europeană doar la carnea de pui și numai în proporție de 5%, doar dacă acest lucru este specificat pe etichetă. La carnea de porc și de vită procedeul este interzis pentru că se consideră că produsul a fost falsificat. Trăim la Dunăre, deci este normal să avem o piață de pește. O piață de pește în adevăratul sens al cuvântului. Se pare că vom avea, căci consilierii locali și-au dat azi acordul pentru înființarea unei piețe de gro. Este vorba de un proiect finanțat din bani europeni, prin programul operațional pentru pescuit. În Giurgiu există câteva tarabe cu pește de vânzare, însă spre deosebire de alte orașe dunărene, Giurgiu nu se poate mândri cu o piață de pește în adevăratul sens al cuvântului și pe deasupra prețurile sunt cam exagerate. Se pare totuși că mergem pe drumul cel bun, pentru că tocmai ce s-a aprobat în Consiliul Local, înființarea unei piețe de gros pentru pește. Proiectul este finanțat din fonduri europene prin programul operațional pentru pescuit și are o valoare de 1,6 milioane euro. În ceea ce privește locația aleasă de municipalitate pentru comercializarea peștelui, canalul plantelor vis-a-vis de ACR. Acest proiect care vrem să facem pentru piața de gro privind peștele va fi amplasat pe canalul Sfântul Gheorghe, undeva unde acum s-a aflat Asociația Tiaico, care a avut un contract de concesiune acolo și a expirat, deja nu s-a mai prelungit. Avem acolo în jur de 3.000 de metri pătrați. Este chiar pe malul brațului. Avem utilitățile în zonă, energie, acum canalizarea, pregătim canalizarea și alimentarea cu energie termică și pentru blocurile ANL-ului din zonă. Deci acolo în zonă vom avea toate utilitățile apropiate. Dacă proiectul va fi aprobat, cât estimați că va dura construcția? În funcție și de finanțare, eu zic că un astfel de proiect va fi terminat într-un an, un an și jumătate după finanțare. Deocamdată, consilierii locale au dat un acord de principiu pentru înființarea pieței de gros pentru pește. Mai sunt necesare alte două ședințe de Consiliu Local pentru a fi duse la îndeplinire toate formalitățile legale pentru demararea proiectului. Cert este că atât membrii Asociației Județene a Pescarilor, cât și reprezentanții fermelor piscicole din Giurgiu s-au arătat interesați de o astfel de locație unde să vândă pește proaspăt. 8 oameni dorm, prepară hrană și mănâncă într-o încăpere mică, luminată doar de o lumânare. Nu este un film istoric, ci realitatea trăită de o familie de giurgiuveni supraviețuitori din cartierul Obor. Becul și televizorul, ba chiar și buletinul, sunt pentru familia Mărgean mofturi la care nici nu merită să speri. Speranțele te fac să suferi. Ei doar luptă, cu arma îndurării și a acceptării. Trăiesc într-o construcție pe care o numesc casă. Cele două incendii prin care a trecut au împuținat și mai tare bruma de agoniseală. Visează doar să muncească și suferă că nu o pot face. Dacă zice ăla, hai că mergem, la mă că te angajezi și mă angajează pentru o lună, două, n-am ce să fac. Banii care câștigi pe o lună, două, de exemplu, unul singur, n-ai ce să faci cu ei. Numai curentul te costă ca să bagi, și curentul te costă 25 de milioane, 30 de milioane. De unde? Am încercat să mă angajez de construcții. Am depus și la domnul Floricel un CV-ul, am depus și pe internet CV-uri și nimic, niciun răspuns. Pe nicăieri. Ne-a luat cineva afară, a muncit,
la fel de la țeapul. Despre durerile și lipsurile familiei de pe strada Pictor Andreescu puteți afla mai multe în emisiunea Realitatea Nefardată de vineri. Gata cu săpăturile în asfalt efectuate, Alandala s-au executate după bunul plac al firmelor contractate. De la 1 februarie a intrat în vigoare un nou regulament pentru lucrările pe domeniul public, aprobat recent de consilierii locali giurgiuveni. Astfel, nicio lucrare nu va demara fără aviz din partea primăriei, iar în ceea ce privește termenele de execuție s-au micșorat considerabil. În Giurgiu, ori de câte ori s-a început o lucrare, fie pentru introducerea rețelelor de canalizare și gaze, fie pentru asfaltare, totul este dat peste cap. Zonele escavate se umplu de noroi, străzile devin impracticabile, iar marcajele impuse de lege lipsesc cu desăvârșire sau constau doar în improvizații ale firmelor executante. Pentru a intra într-o stare de normalitate, consilierii locale au aprobat recent un regulament ce se vrea a fi o biblie pentru cei care execută lucrări pe domeniul public. Astfel, nicio lucrare nu va putea începe fără un aviz din partea primăriei Giurgiu, iar firmele care montează branșamente și racorduri au termen de execuție 3 săptămâni. Nici pământul rezultat în urma săpăturilor nu va mai putea fi lăsat la întâmplare. Constructorul are obligația să încarce imediat materialul, să-l depoziteze într-un loc special amenajat, astfel încât circulația să nu fie îngreunată. Pământul care le scavează nu mai are voie să-l lase pe domeniul public, deci pe loc îl ia și îl pune într-un mijloc și îl duce într-o groapă, îl duce undeva, un loc unde să-și-l țină, iar repararea se face doar cu anumite materiale, deci nisip, balastru, beton, asfalt. Nu mai pune pământ jos, îl bate pe ăla care l-a scos din groapă, îl bate și mai pune un pic de nisip deasupra și te trezești că după o lună s-a lăsat. Și mai vine și mai repară odată și apare alte probleme, mai se surpă și pe stânga-dreapta și tot așa. Reguli stricte sunt și în ceea ce privește semnalizarea lucrărilor și echipamentul de lucru al muncitorilor. Aceștia din urmă trebuie să poarte veste reflectorizante pe timp de noapte, iar semnalizarea lucrărilor să fie vizibilă de la cel puțin 150 de metri. Trebuie să marcheze, nu cu două bețe și o dungă. Că și pe cel pe Sloboziei mai veneam seara pe la 8, 9, 10, 11 noaptea când mai veneam de la combinat și ți-era și frică. Că vedeai o bandă de aia mică și șanțul până acolo cu o grămadă mare de pământ. Nu știai cum să te strecori, te trezeai cu ele în față. Vă rog să-l citiți cu atenție și dacă aveți anumite nelămuriri, chiar vreau să le spuneți. Dar se dorește să se creeze cât de cât o stare de normalitate privind aceste lucrări. Noul regulament al celor care efectuează lucrări pe domeniul public prevede și amenzi drastice pentru cei care nu-l respectă, iar pentru a nu exista contestații din partea firmelor de profil, acesta va fi adus la cunoștința tuturor agenților economici care dețin firme de construcții. Numărul copiilor abandonați în maternitatea Giurgiu a scăzut simțitor în ultimii ani. Anul trecut, 8 bebeluși au fost lăsați în maternitate de către cele care le-au dat viață. Ulterior, acești copii au fost incluși în diverse forme de protecție specială cu sprijinul medicilor și a autorităților în domeniul protecției copilului. Medicul șef al maternității din Giurgiu, neonatologul Gheorghe Samoile, este de părere că acest fenomen al abandonului începe să fie din ce în ce mai redus. De exemplu, în luna ianuarie acestui an s-au născut 70 de bebeluși la maternitatea Giurgiu și toți au fost luați acasă de familiile lor. Și toate acestea ca urmare a promovării programelor de planning familial și îmbunătățirea serviciilor din maternități, prin consilierea psihologică a viitoarelor mame. Mai nou, pacientele sunt informate că după o sarcină nedorită pot primi gratuit sterilet, pilule contraceptive sau sterilizare chirurgicală. Efectul fenomenului de abandon implică o serie de cheltuieli materiale și umane pentru instituționalizarea pe termen scurt a copiilor lăsați fără pic de milă în paturile de spital. Principalele cauze ale abandonului sunt sărăcia și nivelul scăzut de educație al populației din diverse pături sociale. Uneori lipsa locuinței sau condițiile improprii, o sarcină nedorită în rândul elevelor de liceu și poate chiar la vârste mai mici, sunt motivele pentru care mamele iau decizia de a renunța la propriul copil și îl lasă în maternitate fără să se uite în urmă. Ceea ce cred eu că generează acest aspect este, pe de o parte, condițiile socioeconomice destul de precare, în special în mediul rural, și în al doilea rând această tendință de abandon școlar din partea acestor fetițe care, neamai având o preocupare serioasă la școală, tentată și de unele evenimente care se perpetuă
așa, au această posibilitate de a-și începe activitatea sexuală destul de tinere, neștiind cum să protejeze la timp, deci la urmă se ajunge la această situație. Sunt și situații când mamele dau naștere unor bebeluși prematuri. Aceștia au nevoie de condiții speciale de îngrijire pentru a ajunge la o greutate optimă și o stare de sănătate necesară externării lui. În aceste cazuri, de comun acord cu medicul, mama discută despre situația de acasă și dacă mai sunt și alți copii mici de îngrijit, se acceptă ca mama să meargă acasă să aibă grijă de celălalt copil, iar bebelușul prematur să rămână în spital până când medicul neonatolog consideră că poate fi externat și acesta să meargă acasă în sânul familiei. Această situație nu se consideră abandon pentru că mama se va întoarce și își va lua bebelușul acasă. Țara arde și baba se piaptănă. Cam așa s-ar traduce o inițiativă a Ministerului Educației care nu mai permite corectarea elevilor tezelor cu roșu pe motiv că ar stresa elevii. Învățătorii giurgiuveni spun că nu au mai auzit o așa bazaconie de când sunt, părere susținută și de psihologi care afirmă că respectiva culoare nu are niciun impact negativ asupra copiilor. În loc să fie preocupat de condițiile în care învață elevii, de materia prea încărcată sau de motivele reale care provoacă stres elevilor, Ministerul Educației vine cu o propunere, dacă nu șocantă, cel puțin aberantă. Tezele, lucrările de control sau caietele de teme ale elevilor să nu mai fie corectate cu roșu, ci cu verde. Motivul? Elevii se simt stresați atunci când văd roșu în fața ochilor. O motivație nesusținută de argumente, spun psihologii. Că e roșu, verde, mov sau roz, notele sunt note, iar corectura este corectură. Culoarea roșie, ca orice altă culoare, fie că e roșie, fie că e verde, așa cum urmează să fie, înseamnă că acea lucrare a fost corectată de un cadru didactic, de un profesor. Nu trebuie neapărat să-i dăm o semnificație negativă acestei culori. Elevul trebuie să își privească lucrarea, să o analizeze, să vadă ce a greșit și să știe data viitoare să nu mai facă aceeași greșeală. Cam aceeași părere o au și învățătorii, în special cei care stau la catedră de peste 30 de ani. Aceștia spun că niciun elev nu s-a plâns sau s-a simțit stresat de faptul că lucrarea este corectată cu roșu. În concluzie, o altă bazaconie scornită de cei care cred că fac reformă în învățământ. De 35 de ani corectez lucrările cu această culoare și niciodată nu am avut vreo sesizare din acest punct de vedere. Și consider că nu este un impediment pentru copii faptul că lucrările lor, caietele lor sunt corectate cu această culoare. Ba, dimpotrivă, pot să spun că este o culoare care evidențiază greșelile și care se văd mai ușor atunci când au fost corectate. Din păcate, pot să spun că se merge în continuare să iau măsuri care vizează forma și nu fondul. Nu consider că schimbând culoarea cu care se corectează o lucrare, se obține o îmbunătățire a procesului de învățământ sau plus că și notele mari tot cu roșu le scrieți, că e 10, că e o da, că e, noi la clasele bine, da. Da, la ciclul primar avem calificative, dar nu consider că scriind cu o altă culoare calificativul are o altă importanță, o altă greutate. Și ca să nu mai lungim această poveste, Ministerul Educației nu a luat nicio decizie dacă dascălii să dea roșul pe verde. În esență, nu culoarea roșie stresează elevul, ci neștiința și greșelile, precum și notele mici obținute, indiferent de culoarea cu care sunt trecute în catalog. Asociația Umanitară Implică-te pentru Viitor, ansamblul folcloric Muntenia al societății Nova Force, conducerea Zonei Libere, Consiliul Local și presa giurgiuveană și-au dat mâna pentru a ajuta o fetiță de 8 ani din Giurgiu, Ruxandra, care își petrece copilăria într-un scaun cu rotile. Ruxandra are nevoie de 3.000 de euro pentru un tratament în Turcia, motiv pentru care pe 20 februarie, în cadrul unui spectacol umanitar, cum rar s-a văzut la Giurgiu, se va încerca strângerea de fonduri atât prin vânzarea biletelor, cât și din donații din partea oamenilor de afaceri giurgiuveni.
Directorul adjunct al Zonei Libere, Răzvan Cuc, și Asociația Implică-te pentru Viitor au răspuns solicitării comisarului Ilie Clement de a sări în sprijinul unui copil de doar 8 ani din Giurgiu țintuit într-un scaun cu rotile. Ruxandra are nevoie de 3.000 de euro pentru a merge la un tratament într-o clinică din Turcia, însă pentru a fi sănătoasă din nou este nevoie de sprijinul întregii comunități giurgiuvene. Ca și rugămintea mea personală, care o adresez prin intermediul dumneavoastră, este către cei, către toți oamenii de afaceri din acest municipiu, care știu că s-au implicat de-a lungul vremii în asemenea proiecte și de această dată să răspundă afirmativ prin participare și prin contribuții care le pot aduce în vederea ajutorării acestui caz, pentru a da o viață normală acestei fete. Și în ultimul rând, aș vrea să mai fac o precizare care este foarte importantă. Nu aș dori ca acest eveniment să fie sub nicio formă politizat. Este un lucru uman care am simțit nevoia să-l facem pentru a ajuta acest copil. Pentru a strânge cei 3.000 de euro, Asociația Implică-te pentru Viitor, Ansamblul Folcloric Muntenia al Societății Nova Force, Conducerea Zonei Libere și Consiliul Local vor organiza un spectacol umanitar de amploare la Giurgiu pe 20 februarie în incinta Ateneului Nicolae Bălănescu. Vreau ca împreună cu dumneavoastră și prin dumneavoastră să putem organiza acest spectacol ca suma de 3.000 de euro, foarte mare pentru familie, dar aparent destul de mică, cel puțin părinții să știe că, mergând și la această clinică de specialitate din Turcia, știu măcar ce au de făcut după rezultatul pe care îl vor da specialiștii. Pentru a o susține pe Ruxandra la spectacolul din 20 februarie vor urca pe scenă Felicia Filip, Elisabeta Turcu, Mioara Velicu, Steliana Sima, Simona Dinescu, Veta Biri și alții. Spectacolul va fi prezentat de Mihaela Tatu, iar un bilet costă 30 de lei. Câștigător a 3 cupe și 3 titluri de campion al României, participant la 3 ediții ale campionatului european și tot atâtea campionate mondiale, sărbătoritul zilei de azi pare atras de cifra 3. Doar ziua de naștere nu are nicio legătură cu această cifră. Supranumitul Maradona din Carpați, Gică Hagi, a împlinit astăzi 48 de ani. Declarat cel mai bun fotbalist român al tuturor timpurilor, Gică Hagi avea să pășească prima oară pe porțile unui club de fotbal la numai 10 ani în Constanța, la Farul. În 1982 își face debutul în Divizia A într-un meci pierdut de Farul cu 0-3 în compania sportclubului din Bacău. La doar un an după, în mandatul lui Mircea Lucescu, debutează în Națională. Joacă apoi la Sportul Studențesc și Steaua. Prin evoluțiile sale de excepție, palmaresul său devine, dacă ne referim la primul eșalon din România, unul de invidiat. Iar 223 de meciuri, 141 de goluri, 3 titluri de campion și 3 cupe ale României. Între anii 90-92 și 94-96 evoluează în prima diviziune campionatul Spaniei, marcând 26 de goluri într-o 100 de meciuri, fără a reuși însă să devină campion al țării toreadorilor. După etapa spaniolă, Gică Hagi trece apoi prin campionatul Turciei. Hagi! Mircea Lumbescu spune la regăs! Hagi! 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 Ișne! Muhteșan Mirgol! Revenit în țară, înființează Academia de Fotbal care îi poartă numele în 2009. Succes pe mai departe și la mulți ani, Gică Hagi! Ați așteptat cu emoție momentul în care salata verde, ceapa și ridichile vor ajunge pe piață? Ei bine, așteptarea s-a terminat. Verdețurile de sezon sunt pe tarabe și degustate din plin de giurgiuveni. Cei care au așteptat să apară legumele de primăvară ca să-și facă o salată savuroasă răsuflă acum ușurați. Chiar dacă sezonul verdețurilor nu a venit încă, pe tarabele din piața centrală putem găsi deja salată, ceapă verde, ridic și urzici. Giurgiuvenii sunt în general mulțumiți de marfa din piață, atât în ceea ce privește calitatea produselor, cât și prețul. Mai sunt însă și voci care spun că legumele sunt prea scumpe. Sunt foarte bune la vremea asta. Sunt cum era odinioară la rost? Dar se apropie. La salariile noastre destul de piperate. N-am gustat și nici n-am de gând. La preț, cum vi se pare? Pentru cine le plantează, mi se pare că e ieftin. Pentru cine cumpără, e scump. Nu știu. Și nu aveți de gând să cumpărați? Deocamdată nu. Nu eu cumpăr deocamdată. Poate mai spre primăvară. Nu e gustos așa, fiindcă e făcută la seră. Roșii, frumos. Și la preț? La preț e cam scump, făcând comparație cu pensiile care le avem noi. Nu e salata cum e vara, la seara. La gust? Păi de gust, nu simt gustul că n-am cumpărat și nu cumpăr că n-am bani. Este
se par scumpe, de aceea le cumpărați? Absolut, păi sigur că da, mi se par scumpe. Mi se par frumos, bune. Bune pentru această perioadă? Da, da. Și la preț? Potrivit, au fost mai bune până la 1 februarie. Era un leu, 2, acum le-a făcut 3, 3,50 salata, mai cam scumpă. Gustul e bun, dar și prețul, să dai 20 pe 6 vedechi, nu prea-ți convine, să fii și pensionar. O salată mai mică este 1 leu, iar una mare cu multe frunze ajunge la 3 lei. Prețul ridichilor nu diferă foarte mult. Dacă unii comercianți vând legătura cu 1,5 lei, alții o dau cu 2,5 lei. O legătură de ceapă verde se vinde cu 50 de bani și 1 leu. În piață și-au făcut apariția și urzicile. Tanti Rodica a venit de la Bujorul din Telorman să îmbie giurgiuvenii cu plantele culese din pădure. Ați venit până aici să vindeți urzici? Și aveți clienți? Minișor, așa. Te mulțumiți. Altceva nu avem ce să facem. La ce preț dați urzici? 1 leu, unguța. Cum vi se par la preț? Ca și anul trecut este, nu e diferență, dar și ca să le culegi, să te duci acolo, nu e ușor. Primăvara este momentul să diminuăm consumul de carne și să creștem consumul de verdețuri și legume de sezon. Specialiștii spun că dintre alimentele primăverii se remarcă usturoiul, urzica și ceapa verde, care tonifică, detoxifiază și au proprietăți hepatoprotectoare. S-a modificat codul fiscal de la 1 februarie. Acesta cuprinde o serie de modificări ce se referă la impozitarea diurnei, introducerea unui plafon minim al amortizării autoturismelor, reîncadrarea micro-întreprinderilor din punct de vedere fiscal și TVA modificată și reformulată. Prin noile schimbări aduse codului fiscal vor suferi modificări și alte prevederi mai vechi, cum ar fi modificarea sistemului de impunere pentru firmele plătitoare de impozit pe profit, care la sfârșitul anului 2012 au realizat o cifră de afaceri sub 65.000 de euro. Astfel, acești patroni de firme au obligația la plata impozitului pe veniturile micro-întreprinderilor, respectiv o cotă de 3% asupra veniturilor trimestriale. În acest sens, se va depune o notificare a sistemului de impunere până la data de 25 martie 2013 și baza de impozitare asupra veniturilor obținute individual sau într-o formă de asociere din activități agricole va suferi modificări. De asemenea, s-a extins baza de impozitare asupra veniturilor obținute în mod individual sau dintr-o formă de asociere din activități agricole, venitul net determinându-se pe baza normelor de venit sau acolo unde nu există norme de venit, în sistem real, pe baza datelor din contabilitatea în partidă simplă. Precizăm că normele sunt stabilite pe unitate de suprafață, hectar, cap, animal, familie de albine, iar cuantumul acestor norme pot fi consultate pe site-ul Direcției Generale a Finanțelor Publice a Județului Giurgiu. În cadrul impozitului datorat de persoanele fizice se supun impozitării veniturile realizate din silvicultură și piscicultură, iar legiuitorul precizează limitele neimpozabile și norma de venit. Se abrogă impozitul final de 2% din valoarea veniturilor realizate și se introduce cota de 16% aplicabilă asupra normei anuale de venit, se mai precizează în noile prevederi ale codului fiscal. Sport acum, Iulian Corneanu de la CSS Giurgiu a contribuit din plin la victoria obținută de giurgiuveni împotriva mureșenilor. Jucătorul a reușit 5 coșuri de la 3 puncte. Iuli s-a aflat la cea mai bună prestație din stagiunea actuală. Românului a fost acordată de această dată mai multă încredere, astfel că acesta a petrecut 22 de minute pe teren. În tot acest timp, tânărul autohton a avut 15 puncte, toate acestea fiind marcate din spatele liniei de 6,75 metri. Mă simt foarte bine și acum, deși au trecut 2 zile de la meci, a fost o victorie foarte importantă pentru noi, ca echipă, bătând echipa de pe locul 2, Mureș. Și sper să continuăm tot așa, pentru noi fiecare meci ar trebui să mergem cu victorie și asta ne dorim, asta o să încercăm să facem. Cu un procentaj de 71%, 5 din 7 de la aruncările din spatele semicercului, Iulian nu numai că și-a stabilit un nou target în privința punctelor marcate într-un meci, dar și privind aruncările de 3 puncte. Am avut încrederea antrenorului, a coechipierilor, a suporterilor în spate, care au fost în spate tot meciul și au țipat, la fel și colegii mi-au dat încredere,
antrenorul punându-mă în teren și lăsându-mă să îmi fac jocul. Totodată, el a contribuit la victoria obținută de echipa sa cu 3 pase decisive și 2 intercepții pentru un coeficient de 15 în dreptul eficienței. Pentru mine asta e un punct de plecare. De aici încolo vreau să plec. Nu vreau să mă opresc aici, nu vreau să fie acesta singurul punct care să mă evidențieze. De aici încolo vreau mai mult cât se poate. Victoria la fiecare meci și prestațiile mele să fie din ce în ce mai bune. Iulian Corneanu are în prezent 19 meciuri la activ pentru CSS Giurgiu în acest sezon. Vreme frumoasă la Giurgiu, dar câte grade vor fi în termometre, aflăm din rubrica Meteo. Bine v-am regăsit! Regimul termic se menține ridicat pentru această perioadă, iar termometrele arată maxime de peste 10 grade în sudul extrem al țării. Pe timpul nopții vor mai fi condiții de ceață. La Bolintin Vale se vor înregistra 3 grade Celsius, iar la Mihăilești cu un grad mai puțin. 5 grade Celsius vom avea la Ghimpați, Hotarele și Giurgiu, în timp ce la Comana și Izvoarele termometrele nu vor indica mai mult de 4 grade Celsius. Miercuri vremea rămâne caldă pentru prima decadă a lunii februarie. Cerul va fi temporar acoperit de nori, însă nu vom avea parte de precipitații. La Bolintin Vale se vor înregistra 9 grade Celsius, iar la Mihăilești 8 grade Celsius. Tot 8 grade vor fi și la Hotarele. 10 grade vom avea la Ghimpați, Comana și Izvoarele, în timp ce la Giurgiu vom avea 11 grade Celsius. Acestea au fost informațiile, sunt Florentina, la revedere! Are Balta pește. Acum peștele are și el piață, de gro. Avem și gropi, dar cu regulament, pentru că cine nu reglementează groapa altuia cade tot el în ea. Cineva plătește. De regulă plătește turcul. A plătit tributul de a ne traversa străzile înfundându-se în nisip. A fost scos. Călătorie sprâncenată. Aceasta a fost pastila zilei. Doamnelor și domnilor, rămâneți cu TV Giurgiu. Imediat după jurnal puteți urmări o ediție specială, iar de la 19:30, Mariana Brăgaru vă dă întâlnire la emisiunea Punctul PI. Nu ratați nici emisiunea Suflet Tânăr, care începe la TV Giurgiu de la ora 21. Sunt Nicoleta Panu și vă doresc numai bine!